Salutare fraților și bine m-am găsit la un nou joculeț pe acest canal. Este un joculeț survival, dar nici știu că probabil nu cunoaște jocul, nici eu nu-l cunosc. Acum este prima dată când mă joc și am văzut că are destul de multe descărcări și am zis, bă, hai să vedem care este treaba. V-aș invita să vă uitați până la final pentru că poate fi un joculeț care să vă placă și să vă surprindă. Eu cel puțin sper să mă surprindă. Bun, în primul rând o să meditez numele aici, pentru că, da. O să-mi pun Alexu. Ok. Și acum hai să ne facem noi caracterul nostru, deci face. Câte sunt? Ok, deci sunt 4. Select pe asta. Hair. Părul. Bă, aș putea să nu-l fac așa. Dar uite că o să nu-l fac așa. Barba. Cred că fără barbă. Skin color. Așa, hair color. Așa. Bine, ce dacă vrei să fii femeie și aici ți-l dă random. Ai, păi mi l-a dat random și mi-a stricat tot. Fai de capul meu, deci nu mai știu care era. Face, fai de capul meu. Mustață știu că nu aveam și hair. Nu mai știu care e. Ăsta cred. Hai să-i dau confirm. Bun, deci ăsta sunt eu, bă băieți, și avem aici o domnișoară, Molly. Deci a fost atacată de niște bandiți. Și zice că nu este o coincidență pentru că bandiții deja o urmăreau sau ceva de genul. Vezi că să vorbesc cu șerif. Deci ea îmi dă niște chestii, eu o să dau accept. V-am spus că, uite, probabil mă duc să vorbesc cu șerif. V-am spus că sunt la fel de începător ca voi, pentru că nici măcar eu nu cunosc prea multe din acest joculeț. Deci aici aveam casa și go to the location. Păi îți dau o run. Vedem că nu avem o energie limitată, deci nu putem să ne ducem oriunde vrem. Avem o limită pentru că rămânem fără energie. Energia pentru că se preface în 3 minute, probabil o energie. Deci o să avem probabil o perioadă în care, gen, nu o să putem să jucăm toată ziua. Bun. Hai să mergem spre. Ok, deci, bine, dar uite, v-am zis că trebuie să mergem cu șerif. Frumos, să vorbim cu șerif. Salut, domnule șerif. I don't trust drunk bandits, I do facts. Ok. Așa. Zice că dacă îl ajutăm, ne ajută și el pe noi. Să dau complete. Ok. Păi o să mă duc atunci să fac rost din câte mi-a zis, niște lemne, zic eu. Cred bine, dar nu prea am cu ce să le tai. Dar nu prea am un topor cum ar trebui. Și văd că mă pune iarăși să ies din mapă și asta înseamnă că iarăși o să pierd niște energie. Da, uite, mă cu Pin Forest și 34 de energie. Bă, nu prea sună bine chestia asta pentru că mai am 41. În fine,
Faza e că eu nu prea am cu ce să tai lemnul. Sper să-mi dea gen o unealtă ceva. Nu vreau să mă întorc înapoi pentru că chiar aș rămâne fără energie. Băi, sper că vă place joculețul. Mie sincer îmi plac jocurile astea nu neapărat micuțe, dar survival de pe telefon sunt destul de funny și interesante. Da, îmi trebuie topor. Păi și asta pietrele le pot lua cu mâna. Problema e că pentru asta îmi trebuie topor, frate. Bă! Păi stai puțin, ăsta mă bate. Bă, cred că îl bat pentru că am mai mult HP ca el, pardon. L-am bătut. Ok, și are ăsta topor, are de toate. Hai să-i dăm take all și acum hai să ne facem... sunt curios dacă mi se reface HP-ul. Și vedeți că deja am level 3 și dacă gen fac XP colectând acești copaci, your inventory is full. Ok, deci avem piatră, avem un cuțit, equip și uite așa mai avem loc în inventoriu. Inventar, direct să ia. Mă rog, aici trebuie să dăm cu toporul. Băi, am cam rămas destul de low, așa că dacă mai văd pe cineva, sincer, nu cred că o să... Deci ăla nu mai știu ce zisă. Zisă să-i aduc... Hai, am uitat ce voia să-i aduc, frate. Probabil pietre și chestii. Hai să mai caut pietre și copaci. Pentru că... Uite că mi s-a făcut HP-ul. Fiți atenți, am făcut level up. Și pentru că am făcut level up mi s-a refăcut HP-ul. Bun. Bă, chiar asta e super mișto. Hai să... Bă, văd că pentru lemn avem destul de mult loc. Totuși mă bucur că l-am văzut pe ăla și l-am omorât și am luat... inventory for... I-am luat... uite chestii. Și ne dă carne. Nu, take-all. Ce prost. Și asta ce face? Equip. Ce face asta? Tai. Ce n-am... Nu știu, cred că astea sunt mai importante ca pielea aia, nu știu. O să mai strâng pietre pentru că pentru pietre... Ok, văd, dar... uite o comoară, frate. Și asta, ok. Sper să nu fie nimeni aici. Aici e comoară, ok. Hai să vedem ce găsim. Bă, mie sincer îmi place foarte mult joculețul. Piatră... Ce e asta? Bă, cred că e destul de important, așa că o să le iau un loc la asta. Și astea o să-l pună... Ce e asta? Bandaj. Păi o să-mi dau un bandaj și o să le folosesc pentru a lua asta. Pentru că, ok, aici e un inamic, e om, ok, e urs. Hai să-l bat, vă zic și de ce. Pentru că o să iau carnea. O să bat toți urșii pentru a le lua carnea. Take-all. Wow, bă, dar sunt multe chestii, chiar sunt multe chestii. Îmi pare rău pentru voi urșilor, dar take-all. Uite că mi-a dat și mai mult inventar, băi, bun, bă. Păi hai că colectăm tot de pe aici. Îi batem și pe ăștia, pe urși, take-all. Pe ce mai are de luat? Era un pinlog acolo. Hai să luăm cât putem, zic eu. Mai văd aici o comoară. Hai să... Ops. Cine este? Get lost. Ce vrei, mă? Ai de capul meu, trebuie să mă bat cu ăsta. M-am făcut level, mi-a dat full HP. Deci are un arc. Băi, hai să-l luăm. Dar nu, că nu mai am inventar după asta. Hai zi-mi ce e aici în Opa. Ce e asta? Tu ești zombie, ești prost? Sau ce e? Bă, nu știu, nu mă interesează. Hai să văd totuși ce e în comoara asta.
Kill the Raiders. Ok, deci mi-arată aici misiunea. Ok, păi o să dăm echip la pantofii ăștia. Asta nu știu ce, dar sună niște, arată niște chestii. Ok, deci Kill the Raiders. Ăștia sunt raiderii, mă. Nu mă, ăștia sunt coyoți sau ce dracu sunt ăștia. Take all, băi, o să le iau piatra, dar nu știu unde sunt raiderii. Take all, o să le iau piatra. Ok, încă unul. Bă, chiar e super tare cuțitul ăsta. Ok, ăsta nu are, dar o să iau blana. Kill the Raiders. Care sunt raiderii? Uite-i! Păi, bossule, Kill the Bandits. Cum adică bandits, mă? Băieți, nu știu cum să vă zic, dar ăștia au arme la ei. Hai să iau, deci, trebuie să mai mor încă unul. Dar n-au nimic la ei? Ăsta e? Da. Hai pe el. Ok, bun, deci am făcut misiunea. Bă, hai să mai iau niște lemn dacă tot zic eu. Dacă tot, că ați văzut că nu am prea multă energie, deci nu o să pot să revin prea curând. Așa că o să mai stau un pic pe aici să mai iau niște lemn. Uite, mai vine un de ăsta. Ok, deci fiți atenți, weapon broke, deci mi s-a stricat arma. Asta e destul de aiurea pentru că dacă mai dau de cineva, aș cam putea să o belesc, așa că o să plec de acolo. Oricum, super tare joculețul. Hai să vedem ce ne zice șerif. O să vedeți că rămân fără energie. Super tare, mai am 9 energie. Probabil o să fie ultimul drum. Sper să ne zică ceva interesant domnul șerif. Hai să vedem. Enter. Oricum vă zic că îmi place foarte mult joculețul. Probabil să mă mai joc pentru că, nu știu, mie îmi place. Pe mine m-a prins, adică chestia asta cu survival-ul. Gândiți-vă că o să trebuiască să ne facem o bază. Deci aici sunt jucători, frate, sunt jucători reali. Adică vă puteți juca și voi jocul ăsta, gen, e multiplayer. Uite că mai dai de jucătorii care nu se joacă și ei. Bun, hai să mergem la șerif aici. Și să vedem care e treaba. Hai să-i dăm, uite, vedeți, și imperatorul ăsta vorbește cu el. Ok, deci au murit riderii, da, asta a fost impresionant. Ok, o să mai am, zice ceva de o soră, wow. Ok, nu înțeleg care e treaba, goță de salon relax. Ok, deci ne zice să ne relaxăm. Și ne dă astea, dar inventorul meu este full. Hai. Da. Păi să-mi pun, pot să mi le pun aici? Nu pot, că n-ar fi destul de... Măcar am două spații, hai să văd, hai să-mi iau complet. Ok, și gen le dăm, și la asta-i dăm boom. Ok, deci trebuie să... I'm journal reporter, ok. Zice că... Să nu zici că vreau să mă duc și pentru ăsta în pădure. Altul de informer. Probabil vrea să mă duc în pădure, mă. Da, eu nu mai am energie, asta e problema, mai am 10 energie. Sau nu știu unde este informerul ăla. În fine, vedeți că încep să fac, da, Stone Plateau, păi nu prea am energie, dacă mă înțelegi. Da, cam asta a fost energia mea. Băi băieți, păi dacă tot asta a fost energia, ăsta a fost și episodul. Eu sper că v-a plăcut și dacă doriți să continuăm, să gândiți-vă că aici este casa noastră. Și gen, o să ne facem o bază la noi la casă, gen, o să ne facem cu materialele astea pe care le avem la noi, gen lemn, chestiile astea, o să ne facem o bază. Ia uitați cum arăt.
Și tot așa o să explorăm, uitați cât de mare e mapa, ne putem duce, o să ne ducem în toate locațiile astea, vă dați seama. Ați văzut că nu avem energia asta aiurea. Deadpool, ia uite mă, ești la cap. Asta e casa, deci asta e casa la... Și trebuie să mergem? Nu. Deci nu putem să mergem încă, dar o să putem să mergem. Deci un joculeț super spătare. Cam asta a fost episodul. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like, să lăsați un comentariu cu diferite jocuri de pe telefon. Eu am fost Alexu, iar noi se vedem data viitoare. Pa, pa!